Suntem în poziție, eu cred că și dumneavoastră, nu? Duhul e plin de râvnă, așa zice Scriptura, da? Amin? Duhul e plin de râvnă, dar trupul e neputincios. Dar Domnul ne întărește, amin? Uitam la această timpul înaintat, dar parcă zice undeva în Scriptură acolo, că zice că o zi în casa Domnului? Aleluia! Auzi? Zi în casa Domnului! Face mai mult ca 1000 de zile în altă parte. Ce merge să spuneți așa, o oră în casa Domnului, face mai mult decât 1000 de ore în altă parte. Slăviți să fie Domnul! Ne bucurăm să fim cu dumneavoastră. Nu putem să exteriorizăm bucurie. De multe ori, așa. Am vrea să exteriorizăm, dar nu putem întotdeauna. Dar noi ne bucurăm să fim cu voi. Ne bucurăm bucurie dublă. Suntem în Hristos, frați, și suntem din Sântană morți. Amin? Ne bucurăm din toată inima. Și am auzit că mai sunt mai multe biserici de aici. Sunt câteva biserici, au încă 3, care majoritatea sunt din Sântană. N-ajută să dați să pocăiți în Sântană. Slăviți să fie Domnul! Măriți să fie Domnul! Amin! Glorie Domnului! Mă bucur pentru lucrul acesta. Și totodată mă îngrijorez. Totodată veghez. Pentru că este un demn la Domnul Iisus Hristos. Matei, capitolul 24. Un singur verset, versetul 4. Drept răspuns, Iisus a zis, băgați de seamă să nu vă înșele cineva. Băgați de seamă să nu vă înșele cineva. Și când spune acest lucru, cred că trebuie să băgăm de seamă. Amin? Băgați de seamă. Am auzit că Dumnezeu a revărsat Duhul Sfânt. Că a făcut umplere cu Duhul Sfânt. Slăviți să fie Domnul! Slăviți să fie Domnul! Să strigăm. Nu trebuie să ne rușinăm de El, pentru că El e Dumnezeul nostru. Ăsta e un har. Slavă Domnului! Ăsta e o îndurare a lui Dumnezeu. Spune Apostolul Petru că bătrânii dinainte, cei care au fost înainte de noi, căutau, au făcut o stăruință din această căutare să vadă în ce vedere, în ce timp avea Dumnezeu în vedere această lucrare a Duhului Sfânt. Această revărsare care este pentru noi. Care o experimentăm noi, Domnul să ne ajute să înțelegem, să pricepem ce a făcut Dumnezeu pentru noi. Că revarsă din Duhul Sfânt, că revarsă din darurile Lui. Păcătoși. Suntem păcătoși. Iertați. Amin? Mergeam cu pași repede, așa rapid câtă moarte, dar a apărut o lumină care a apărut în fața lui Saul, care acum este Pavel și care a fost Pavel. Hristos Domnul. Și când a ieșit înainte lui Pavel, toată viața i s-a schimbat. Și s-a schimbat viața, nu-i așa? S-a schimbat viața. A apărut Iisus. A apărut Iisus, mărit să fie Domnul. A apărut Iisus, slăvit să fie El. Și acum aș vrea să băgăm de seamă că odată ce l-am cunoscut pe El și am gustat din El, să nu mai mergem înapoi. Erau Domnul Iisus Hristos le vorbeau ucenicilor de câteva semne care aveau să se întâmple pe pământ și peste pământul acesta. Și ei au fost curioși. Și noi suntem curioși, nu? De multe ori. Și noi suntem curioși. Învățătorule, când se vor întâmpla? Când vor avea loc aceste lucruri? Dar Domnul Iisus Hristos nu le spune așa. Și le spune, băgați de seama. Să nu vă înșele cineva. Noi suntem poporul lui Dumnezeu. Noi suntem biserica lui Dumnezeu și ați auzit care să vină? Anticrist. Și în sensul acesta aș vrea să îndemn biserica de aici din Bruxelles să se păzească curată pentru Domnul. Să se ferească de orice învățătură mincinoasă, de orice proroc mincinos, amin? Și să căutăm adevărul lui Hristos, care spune omul Dumnezeu că ne face slăvoți. Slăvit să fie Domnul! Și aș vrea să vorbesc despre acest om, tocmai pentru ca să ne ferim de el, tocmai pentru ca să trăim în împărăția lui Dumnezeu. Se ridică unul! Spune cuvântul Dumnezeu că se va ridica unul care va intra în templul lui Dumnezeu, amin? Așa spune cuvântul Dumnezeu. Care e templul de la Ierusalim? Nu. Eu spun că am ce știam eu, că va fi odată un om care va apărea și va intra în templul de la Ierusalim, știam eu. Poate că așa spus și voi. Nu. Aș vrea să băgăm de seama să nu ne înșelăm, fraților. Și aș vrea să vorbesc despre câteva probleme din timpurile noastre, din vremea de pe urmă, care noi le trăim. Și zic ca Domnul să ne ajute să veghem, dragii mei. Haideți să deschidem la 2 Tesaloniceni, cuvântul lui Dumnezeu, 2 Tesaloniceni, la capitolul 2. 2 Tesaloniceni, capitolul 2. Și vom citi câteva lucruri foarte importante de aici. Începând de la versetul 1, cât privește venirea Domnului Iisus Hristos și strângerea noastră la oaltă cu El, vă rugăm, fraților, să nu vă lăsați clătinați așa de repede în mintea voastră și să nu vă tulburați de vreun duh, nici de vreo vorbă, nici de vreo epistolă, ca venind de la noi. Ca și cum ziua Domnului ar fi și venit chiar. Nimeni să nu vă amăgească în vreun chip. Căci nu va veni și să băgăm, așa cum îl sfătuia Pavel pe Timotei, bagă bine de seamă la citire. Domnul să ne ajute la lucrul acesta. Amin. În vreun chip. Căci nu va veni înainte ca să fi venit lepădarea de credință și să se fi descoperit omul fără de legii sau fiul pierzării sau se mai dă și numele de omul păcatului sau cel nelegiuit. Auziți?
strângerea Bisericii lui Hristos, unirea noastră cu El în văzduh, nu va fi oricând. Și înainte să dau două semne mari. Lepădarea de credință și descoperirea omului. Fără de lege. Știți cine e omul fără de lege? Anticristul. Cel care lucrează împotriva legii lui Dumnezeu, împotriva dragostei lui Dumnezeu, mărit să fie Domnul. Amin. Și ca să ne ferim și să plecăm de aici, aș vrea întâi să înțelegem, pentru că spune prorocia lui Daniel, foarte important, că se va așeza în templu. Și spus Pavel aici, haideți să mai citim mai departe, versetul 4, potrivnicul care se înalță, mai presus de tot ce se numește Dumnezeu, sau de ce este vrednic de închinare, așa că se va așeza în templul lui Dumnezeu, dându-se drept Dumnezeu. Dar nu este aici templul Dumnezeu de la Ierusalim. Nu, citiți acolo, deschideți Biblie. Nu este templul de la Ierusalim. Să nu ne înșele cineva, fraților. Și se va așeza în templul lui Dumnezeu. Atât. Este templul lui Dumnezeu și se va da drept Dumnezeu. Și acum aș vrea să mergem la întâia epistola Corintenilor. Întâia epistola Corintenilor, la capitolul 3. Capitolul 3, versetul 16. Aici amintea fratele David. Capitolul 2, versetul 16. Nu știți că voi sunteți templul lui? Și vreau să aud de la voi. Mai tare, nu-ți convins. Nu știți că voi sunteți templul lui? Aleluia! Nu știți că voi sunteți templul lui Dumnezeu și că Duhul lui Dumnezeu locuiește în voi? Oare despre ce templu ne vorbește Apostolul Pavel acolo în Tesaloniceni? Se va așeza în templul lui Dumnezeu de la Ierusalim? Nu! Cunoașteți voi care este un frate care să cunoască că în Ierusalim este templu? Este templul în Ierusalim? Fraților, este un templu în Ierusalim? Nu este! Să mi arătați și mie dacă este templul în Ierusalim, că vreau să-l văd și eu. Nu este vorba despre templul de Ierusalim, și este vorba despre însăși trupul lui Hristos, care este biserica. Mărit să fie Domnul! Amin. Este un har. Este o oportunitate.